slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Estera, capitolul 3, știu că suntem în capitolul 4, dar vreau să citesc mai întâi un verset din capitolul 3. Poți să citesc chiar Estera, capitolul 2, mai întâi verset 21. În același timp, pe când Mardoheu stătea la poarta împăratului, Bigtam și Tereș, doi familii împăratului, păzitor pragului, s-au lăsat biruit de o supărare și-au vrut să întindă mâna împotriva împăratului Ahasveros. Mardoheu a avut cunoștința de lucrul acesta și a dat de știre împăratesei Esterei, care i-a spus împăratului din partea lui Mardoheu. La capitolul 3 citim: după aceste lucruri, împăratul Ahasveros a ridicat, versetul 1, la putere pe Aman, fiul lui Amedata Agachitul. L-a ridicat în cinste și a pus scaunul lui mai presus decât scaunele tuturor capetenilor care erau lângă el. Toți slujitorii împăratului care stăteau la poarta împăratului plecau genunchiul și se închinau înaintea lui Aman, căci așa era porunca împăratului cu privire la el. Dar Mardoheu nu-și pleca genunchiul și nu se închina. Deci partea împăratului aici nu este chiar o poartă. Da. Este un loc unde erau, să zic, unii slujitori împăratului erau, un loc unde se luau anumite decizii, un loc unde cei care slujeau împărat, pot să zic, interacționau și bine, fiecare avea, să zic, rolul lui. Dar vedem că Mardoheu avea acces. De multe ori ni se spune că era la poarta împăratului. Și putea, de exemplu, să audă cum doi fameni vor să facă rău împăratului. Da? Deci asta, dacă i-a auzit, nu era în afara palatului, era înăuntru. Dar într-o zonă care se numește, cum zici, poarta, la poarta împăratului. Da. Că cu siguranță au mai multe porți, da? Că altfel nu dai un nume la o poartă când e o singură poartă. Dar dai un nume, intrarea, nu știu de care, intrarea de care, dai nume că sunt mai multe porți. Deci, de asta era poarta împăratului. Era un loc deosebit, comparat poate cu celelalte porți sau locuri care erau în acest palat. Deci Mardoheu avea acces. Da? Când Aman trecea acolo, zice, slujitorii împăratului care stăteau, plecau genunchi. Erau slujitori împăratului. Normal că erau înăuntru. Da? Acest slujitori care erau și capetenii care erau lângă, să zic, care erau lângă el. Dacă Domnul Iisus zice, voi zidi biserica mea și poarta locuinței morților nu vor birui, nu se referă la niște porți, da, cu clanțe, cu nu știu ce. Poarta locuinței morților se referă tocmai la o zonă de control unde sunt capetenii a unor forțe, să zic, ale întunericului, bineînțeles, unde au strategii și otaresc anumite lucruri, da? Deci, poarta aici nu e în sensul, uite, poarta locuinței morților, dar nu te gândi la două porți imense cu nu știu ce desene pe ele, uite, astea sunt porțile locuinței morților. Nu, porțile locuinței morților sunt anumite capetenii care otaresc
și au tot fel de strategii pentru a veni împotriva bisericii, da? Deci Mardoheu are acces la poarta împăratului, da? Care, din nou, este un loc, dacă vrei, de control, de administrare și el are acces acolo. Lucrează acolo, dacă pot să spun. Când ajungem la capitolul 4, zice așa, la versetul 2, și a mers până la poarta împăratului, a care intrare era oprită, oricui era îmbrăcat cu un sac. Poarta împăratului este un loc, dar are o intrare ca să intri în locul respectiv. Și aici vedem un lucru. Mardoheu, din cauza, să zic, activitatea lui sau munca lui, avea intrare acolo. Avea intrare acolo și stătea printre ceilalți slujitori împăratului care chiar au primit porunca să îngenucheze când vine domnul Aman. Dar de data asta, locul unde de obicei avea intrare nu mai poate intra. Și nu pentru că a fost dat afară, nu pentru că i s-a luat, i s-a interzis să nu mai intre acolo, dar nu poate intra din cauza modul cum este îmbrăcat. De ceea ce le împiedică să intre este hainele lui. Problema sunt hainele. De aceea Estera trimite la versetul 4 slujnicele Estere și familii au venit și au pus lucrul acesta și împărăteasa a rămas îngrozită, a trimis haine lui Mardoheu ca să le îmbrace și să ia sacul de pe el, dar nu l-a primit. De ce Estera i-a trimis haine? I-a trimis acces. Și așa, n-are cum să intre așa. Dați-i haine să intre. Dar el a zis nu și am văzut de ce a zis nu. Dar ce vreau să arăt, să partajez cu tine azi dimineață este că avea dreptul să intre acolo. Dar cu îmbrăcăminte care o avea, nu mai putea intra. Nu mai avea acces. Și trebuia să-i se trimite alte haine ca să poată să aibă acces. Ce legătură are asta cu noi? Prin Domnul Iisus și lucrarea Lui, Dumnezeu ne-a dat acces la multe. Mai multe ne putem gândi, la multe ne putem închipui, ne-a dat acces. De fapt, primul acces e chiar Domnul Iisus. Domnul Iisus zice, eu sunt poarta oilor. Cine va intra pe mine va fi mântuit. Deci, primul acces ne dă acces la viața. Domnul Iisus este poarta, dar Domnul Iisus merge mai departe, zice asta, cine va intra, va ieși și va găsi pașul. Cu alte cuvinte, am intrat pe poartă, dar sunt
sunt multe lucruri care ne așteaptă în locul unde am intrat, ca să zic așa. Deci, prin Domnul Iisus, Dumnezeu ne-a dat acces la viața veșnică, la iertare și la multe alte lucruri, este text, El ne-a binecuvântat în Iisus de toate binecuvântările în locurile cerești, zice. Deci, sunt multe, când zice toate binecuvântările, sunt multe lucruri prin care, multe lucruri la care avem acces din cauza că Domnul Iisus s-a jertfit pentru noi. Acum, la fel ca și mardorie, deși avem acces, deși avem drept, se poate să avem o haină care ne împiedică să ne bucurăm la ce ne este dat. Și când vorbesc de haină aici, deși există, mai ales în vremurile noastre, multe haine nepotrivite, adică mă refer aici la haine care le purtăm. Există haine nepotrivite. Vorbesc de altceva. Aici vorbesc de haine ceva mai intangibil decât asta care le vedem. Deși personal cred că o haină nepotrivită, chiar și haina asta fizică, nepotrivită pe un om, pe o persoană, va avea la un moment dat și o influență spirituală, dar nu este subiectul, nu o să intru în subiectul ăsta acum, dar aș vrea să mă gândesc mai mult la hainele intangibile acum, care nu le vedem. Uneori sunt lucruri care ne sunt date, avem acces. Dar intrare, suntem opriți la intrare, să ne bucurăm de ceva ce este al nostru, de ceva de care avem drept din cauza hainele care le purtăm. Când Ilie s-a ridicat la cer, Elisei ceruseră un lucru și când a văzut stăpânul lui, a plecat, Biblia zice că Elie a lăsat, nu mă mai duc să citesc, că cunoști, cu siguranță cunoști. Dacă nu te duci în a doua carte Împăraților, capitolul 2, citești tot capitolul, o să vezi asta acolo. Deci, Elisei, Biblia spune că și-a sfâșiat hainele. Și apoi s-a dus și a ridicat mantaua care a lăsat-o Ilie. Și s-a dus în fața Iordanului și a lovit apele, a vorbit unde este Domnul Dumnezeul lui Ilie și a trecut. Deci, vedem acolo că nu s-a dus direct să ridice mantaua. Mai întâi face un lucru, sfâșie hainele lui. E un mesaj acolo. Există anumite, hai să le numesc binecuvântări spirituale, hai să le numesc așa, care chiar când îți sunt date, dacă nu schimbi anumite lucruri la tine,
nu ai cum să ai acces la ele. Grădina a fost făcut pentru Adam și Eva. Când hainele lor au fost schimbate, intrarea în grădină le-a fost oprită. Nu numai că a fost dat afară, dar intrarea a fost oprită. S-a pus, cum se zice, ieruvim care să nu aibă acces la pomul vieții. Deși înainte aveau acces, că Dumnezeu le-a zis, poți să mănânci puteți mânca din orice pom, dar din pomul cunoștințe binelui și răului să nu mâncați. Cu alte cuvinte, pomul vieții aveau acces. Pomul vieții nu le era interzis. Era dreptul lor, ca celelalte fructe. Când au păcătuit, există o schimbare de haine care se întâmplă. O să întreb, da, dar ce haine aveau? Că Biblia zice, erau goi, dar poate avea haine de slav. Dar asta este o altă temă. Că Biblia zice, toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Deci înainte să vină păcate, erau anumite slav pe om, peste om. Deci este o schimbare de haină. Acum, de la haină de slavă, haină de piele. Și acum, cu această haină de piele, nu mai are acces la pomul vieții. Deși inițial, Dumnezeu a creat acest pom al vieții pentru el. Pomul vieții nu era pentru Dumnezeu sau grădina aia. L-a creat pe Adam, l-a pus exact în acea grădină, pentru că ce a creat acolo era pentru Adam. Deci, există lucruri la care nu ai acces, deși sunt pentru tine, pentru că există încă o haină care nu ai sfârșit, care nu ai aruncat. Există un mod de a gândi la care nu ai renunțat încă. Există un mod de a raționa care nu ai aruncat încă. Și deși în Iisus ai drept la, nu să spun acum că m-aș lungi, dar ai drept la multe, avem drept la multe, până păstrăm anumite haine, nu avem acces la lucrurile respective. Până nu ne sfârșim hainele, nu putem ridica mantaua care a lăsat-o stăpân pentru noi. O să mă opresc aici azi dimineața și continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze.